Audio-video by Marius Zugulescu. De sălcioară, vino dragă primăvară, să mă sui la munte iară, cu batea de astă vară. S-aud brazii șuierând, ciobănașul meu cântând, și eu să cânt cu gura, iară el cu fluiera. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Că de atâtea săptămâni stânile-s fără stăpâni, scaune fără băciță, ciobănaș fără oiță. Numai vântul a rămas și zăpada pe sub braz, astup în cărările, înghețând izvoarele. La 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 la.